Mie mi-a plăcut foarte mult, sunt mare fan al muzicii clasice și al operei în general. Am văzut această piesă prima dată jucată vineri de către actorii de la Opera din Cluj și am avut un mic termen de comparație. Pot să spun că la această reprezentație mi-a plăcut mai mult vocea fetelor. Vineri, băieții au avut o reprezentație mult mai bună, se simțea pe vocea lor, mai ales la Don Giovanni, că era un Casanova, un bărbat alfa, cum s-ar spune. De ce ar trebui să vină la operă? Ar trebui să încerce ceva nou, vorbesc asta pentru cei care sunt necunoscători. De ce să nu încerce ceva nou? Opera deschide mintea, opera ne oferă o altă viziune, opera ne face să ne simțim bine, să mergem acasă cu sufletul încărcat, pentru că în operă se întâmplă un schimb de energie. Energia soliștilor care merge către public și energia publicului care merge înapoi către soliști. Este un schimb de energie și după un spectacol cu toții plecăm încărcați. Este un spectacol făcut în mod clasic, tradițional, în care ariile sunt foarte bine decupate, personajele sunt foarte bine conturate, este un spectacol care nu e încărcat de foarte multe decoruri și multă scenografie și totul este simplu și natural, se merge foarte mult pe relația dintre personaje și foarte accesibil. Plus că muzica, când spunem Mozart, muzica vorbește